Bonjurică, suratilor și bonjurică YouTube și bine ați revenit pe tarlaua mea! Apreciez foarte mult, vă doresc abundență infinită, pe toate părțile, de care vreți voi, emoțională, monetară, doesn't matter, da? De care aveți nevoie. For today m-am gândit ce ar fi să vorbim puțin despre sală, pentru că mi-am făcut abonament acum o săptămână, mai puțin de o săptămână, mi-am refăcut abonament la sală. Și pentru că tot urmează să îmi pun bucile pe internet, să îmi pun așa, să mă flexez, m-am gândit ce ar fi să vă povestesc puțin despre experiența mea la sală. Așa, ca idee. Știți ce zic? So, let's talk about gym. De ce m-am apucat de sală undeva prin august 2022? Țin minte precis când m-am apucat pentru că a fost un chin. Deci când vă zic că pentru mine sala mi-a declanșat toate stările de rău și toate traumele pozitive. Nu, deci nu există. A fost o experiență foarte nasoală. Acum este o experiență foarte frumoasă și mi-a gustat mult, dar când m-am apucat de sală a fost nașpa. Deci țin minte că mă mutasem singură. Eu oricum stau singură în București de la 14 ani, dar după liceu și facultate a fost pandemia. Fix în anul când am terminat de facultate a început pandemia, în 2020, și m-am mutat acasă, că doar nu era stau în București închisă, nu? M-am luat la țară la ei mei, am stat acolo cât a fost închise drumurile și după aia am revenit la București. Și m-am mutat singură, că până atunci am stat numai pe la cămin și era cald să stau și eu singură. Și nu mă simțeam bine cu mine, dar deloc. Nu mă simțeam bine cu mine fizic, nu-mi plăcea de mine cum arăt deloc. Băi, deci nu mă puteam uita în oglindă, aveam, cred că 48 de kg, ceva de gen, eram slabă. Acum am 50, ca idee, deci nu e mare diferență, dar eu mă vedeam, aoleu, schilă de rău. Ideea e că pe atunci nu făcusem sport deloc. Avusisem tangență cu sportul în copilărie, în sensul că mergeam 20 de km zilnic cu bicicleta, că aveam treabă, nu că, vezi, Doamne, de sport și așa mai departe, de sănătate. Pur și simplu mergeam kilometri cu bicicleta. Și apoi, în pandemie, am făcut flexibilitate, mă crăceam. Șpagat, sfoara, gen contorsionism, chiar făceam foarte mult. Deci asta a fost singura mea legătură cu sportul, dar pe mușchi, pe forță, nimic. Deci pentru mine 2 kg sau 5, aveam un disc de 5 kg acasă și cu ăla făceam hip thrust și era greu. Deci ca să vă dați seama ce nivel n-aveam. Și știu că la un moment dat îmi schimbasem jobul și aveam și eu timp, că până atunci lucram în ture. În tură de dimineață și aveam și tură de seară și nu prea aveam timp de sală și apoi am schimbat jobul și lucram și eu normal, devenisem corporatistă și m-am gândit ce ar fi să mă duc la sală, cât de greu poate fi. Eu stăteam pe TikTok și mă uitam la fete cum fac sală și înțelesem eu cam cum merg lucrurile, da? Era doar în teorie și mi-am făcut abonament la, țin minte unde mi-am făcut abonament la Stay Fit, acolo la Unirii, la Cocor. Să nu vă mai zic că nici nu știam să intru în sală. Adică nu știam să intru în sală. Mi-a luat, cred că, o oră să-mi dau seama până să intră. Doamne, mi-e rușine, nu pot să zic. Și am intrat în sală, no problem. Și când am văzut eu potopul ăla de oameni, nu că vine să plâng deja, Doamne, când am văzut potopul ăla de oameni, eu care am anxietatea la Dumnezeu, eu nu știam pe vremurile alea cu anxietate, cu atac de panică, nu știam. Că nu făceam terapie, nu făceam nimic, nu. În anul ăla a început schimbarea la față, schimbarea la minte, la tot. Deci în anul 2022, cum să vă zic, eram așa într-o cușcă, am stat și după aia ușor am evadat în cușcă, m-am simțit ca o pasăre care a fost în captivitate și i-am dat drumul și așa era. Credeți-mă, nu vă mint, vorbesc serios. Știți cum mă imaginez eu pe mine pe timpurile alea? Un cap gol și creierul mic. Și până în prezent mi s-a format creierul. Eu așa cred. Dar revin la sală. Hai ca să nu... Eu vreau să mă înțelegeți cât de încuiată eram. Și când am văzut eu potopul ăla de oameni, m-a luat atacul de panică instant. Deci am simțit cum mă lasă puterile, cum mi se face rău de la stomac, cum îmi tremură mâinile, cum clipeam prea repede, nu puteam să mai stau în picioare. Mi-era rușine rău tot, dar mi-era și rușine să plec. Băi, eu acum am intrat, m-am schimbat, ce fac? Plec? Nu plec. Și țin minte că toată luna august m-am dus la sală și stăteam pe bancă. Îmi făceam un pic de stretching, adică făceam antrenamentul meu de flexibilitate, dar știam, și încercam să mă uit la oameni cum fac ei sport, cum își aranjează ei exercițiile. Mamă, deci o lună de zile m-am dus
singură și de fiecare dată când plecam din sală plângeam. Plângeam pentru că eu credeam că niciodată nu o să pot să fac sală, pentru că nu știam ce să fac. Mi-era foarte rușine să cer ajutor. Dacă venea cineva la mine, fugeam. Vorbesc serios. Țin minte că pe tot parcursul lunii august mă gândisem insistent dacă să-mi iau antrenor. Ideea este că nu aveam un salariu de mare încât să-mi permit și antrenor, să-mi permit și să merg la sală și să mănânc cum trebuie și să-mi plătesc dările. Adică aveam și eu, țin minte, cred că salariul aveam 3500 de lei, fără bonuri. Fără bonuri, atât era salariul. Și trebuia să-mi plătesc chirie tot din banii ăștia și așa. Și țin minte că am făcut eu un efort ca și când și în luna septembrie mi-am luat o antrenoare pentru că simțeam eu nevoia să mă învețe și pe mine cineva. Voiam neapărat să meargă cineva care știe cum e la sală și să-mi arate așa, să-mi pună ca la botul calului și să-mi zică cum să le aranjez. Mai mult voiam să vină cu el la sală. Asta voiam. Ideea este că eu mă documentasem. Deci eu asta făceam obsesiv-compulsiv. Eu stăteam pe net și îmi căutam informații. Mă uitam pe YouTube, mă uitam pe TikTok, pe Google. Peste tot. Aveam notițe în telefon, aveam notițe pe foaie. Ce să fac, cum să fac. La nivel de teorie, ce să mănânc. Mamă, dacă când era vorba de sală, Doamne. Nu, deci ceva rău de tot. Între timp m-am și mutat. M-am mutat în Titan, țin minte că mutasem în Titan. Și mă duceam în continuare la Stay Fit, dar undeva pe la fizician, nu mai țin minte exact. Știu că asta a fost prima sală în care eu am călcat în toată viața mea. Aici a fost, la Stay Fit. Și cred că am fost la sală cu Stimabila de vreo 4-5 ori, dar m-a ajutat enorm. Adică faptul că am fost cu această fată care era antrenoare. Bubița, mami, Bubinator. Da, stai aici, mami. Ideea este că mi-a apărut o fată foarte sexoasă, foarte bengoasă pe Instagram și hai că am găsit dinerul să plătesc antrenorul și acum trebuia să găsesc antrenorul. Ideea este că nu știam cum să-l aleg și pe cine să aleg. Știam că vreau să fie fată. Deci nu aveam nevoie și de stresul de a fi bărbat și să mă stresez și de alte chestii. Nu, voiam să fie o surată de calitate. Și mi-a apărut o fată pe TikTok. Mamă, și era sexoasă, mamă, și forțoasă, și avea și spate, și muși, și buci, și era bătoiat și am zis, mamă, eu vreau să fiu ca fata asta. O vreau în echipa mea. Și am dat un SMS și am dat banii și ne-am întâlnit, cred că de vreo 4-5 ori la sală, doar că mi-a dat după aia meniu și model de antrenament și cam mai a fost. De atunci nu ne-am mai văzut, pentru că nu prea puteam să ne vedem din cauza programului, că și dânsa era corporatistă și eu eram corporatistă și a fost greu. Dar, în continuare, am fost la Stay Fit. Asta a fost prima sală în care eu am călcat. Cocorino, mulțumesc foarte mult pentru atenție. Aoleu! Mă scuzați, sunt asaltată de pisici. Vă rog frumos să nu vă... Mami! Între timp, la mine pe Tarla, fix lângă blocul meu, care erau șansele, fă fetiță, fix lângă blocul meu, acolo în Titan unde stăteam, s-a deschis Marmacea Tei și o sală de sport. Mi se pare că se numește numărul 1 Fitness. Da, deci s-au deschis în același timp și eu am fost impresionată și cum am văzut panoul ăla că s-a deschis, m-am dus și am fost printre primii 100 care și-au făcut abonament și am primit așa o ofertă de asta colosală și a fost foarte ieftin. Cred că plăteam 100 de lei pe abonament lunar, foarte ieftin și era sală non-stop și arăta foarte bine și erau aparate și mi-a plăcut. Chiar m-am simțit foarte bine la sala asta. Și pentru că era sală nouă, nu prea era frecventată de lume, nu era așa populație și puteam eu să încerc chestii, aparate și să mă fac de rușine să nu mă vadă nimeni. Mă vedeau oamenii pe cameră, dar de aia nu aveam nicio taină. Așa. Și am început să stau în sală cu orele. Deci nu mai era sănătos. Eu nu aveam ce face cu timpul, adică veneam de la muncă și mă duceam la sală. Și stăteam la sală 4 ore. Deci când zic că 3 ore minim, le stăteam la sală și devenisem atât de obsedată încât anulam întâlniri cu prieteni. Nu ieșeam în oraș dacă se suprapunea ieșirea cu prietenii cu mersul meu la sală. Adică sala era iubitul meu. Mi-aș dori să vedeți cât de drăguță este Bubița. Pentru că e fix așa lângă mine, doarme pe birou. Și este... Doamne, este prea drăguță, nu mai pot. Așa vă revin la sală. Deci devenisem obsedată. Stăteam în sală cu orele, nu mai făceam nimic altceva. Comandasem proteine, creatină,
Mâncam toate spurcăciunile, deci dacă avea proteină, mâncam și mâncare de câini, nu se punea problema. Și bineînțeles că am dezvoltat și body dysformia asta, cum se numește, pentru că eu mergeam constant la sală și chiar aveam rezultate și arătam foarte bine, adică am făcut mușchi, buci. Eu inițial m-am dus la sală pentru că nu aveam buci. Eu voiam și eu buci. Am și o problemă cu faptul că am așa hip dips. Eu pe vremea aia nu știam că sunt normale. Eu nu știam multe și m-am la sală pentru că voiam să am și eu buci și să arăt așa slim thick, dacă mă înțelegeți. Ajunsesem să am niște buci bengoase și să am spate și mușchi și eu nu puteam să mă văd că arăt bine. Adică eu acum că mă la pozele alea eram bine. Eu mi-aș mai dori acum să arăt așa. Eu acum nu mai arăt așa, nu știți, deci... Și mă vedeam, trăgeam la sală și mă vedeam din ce în ce mai slabă. Nu pot să înțeleg cum judecă creierul meu și voiam să stau și mai mult să trag și mai mult să mănânc și mai mult. Anyway, nu contează. După această perioadă cu sala în care mi-am rupt toate oasele ca să am buci și ca să am mușchi, să am spate și să fiu centaur. De menționat, eu am și o hernie de disc. Am o hernie de disc din 2019, destul de vechiuță. Și eu mergeam la sală, dar aveam grijă, adică știam să-mi protejez hernia, dacă mi-o futeam, făceam un stretching, mi-o dădeam la loc, cât de cât aveam grijă. Ca să vă zic așa, făceam hip thrust cu 150 de kg pe vremea aia. Deci ca să înțelegeți cât de nebună am fost eu cu sala, de la că nu puteam să ridic 5 kg, deci eu nu puteam să fac exerciții cu bara goală când m-am apucat de sală. În 3 luni ajunsesem să fac hip thrust cu 120 de kg. Deci mie mi se pare mult. Ținând cont că am și o herniuță, mi s-a părut chiar mult. Coco, acolo stă bubița și dacă bubița te prinde, o să-ți dea bătaie. Eram foarte devotată, ca să mă înțelegeți. Îmi plăcea extrem de mult. Deci îmi plăcea foarte mult. Sala pe mine cumva m-a vindecat de unele și m-a îmbolnăvit de altele. Îmi plăcea și mie, îmi plăcea. Îmi plăcea să trag de fiare, îmi plăcea să mă flexez, mă simțeam bine. Dacă aveam draci, mă duceam la sală și îmi puneam acolo chile și când le ridicam, Doamne. Ideea e că m-a lovit o mică depresie, am simțit nevoia să mă arunc așa, să mă unesc cu cele sfinte și nu m-am mai dus la sală câteva luni. Adică nu m-am mai dus din iunie până în octombrie-noiembrie, nu, mai mult. Octombrie-noiembrie, nu, decembrie. Deci nu m-am mai dus la sală din iunie până în decembrie, perioada în care nu am mai mâncat, nu am mai făcut nimic, doar am stat letargică și mă gândeam la sensul vieții de ce sunt eu pe această planetă. Și bineînțeles că s-a dus tot ce am pus. Deci eram și eu la început cu treaba și am lăsat-o fix în vârf. Deci am în vârf și fix să pun piciorul pe vârf, m-am înapoi la vale. Și am ajuns într-o relație cu al meu bărbat Silvestru. M-am mutat din nou la București, că între timp ajunsesem iar pe la țară, pe la maică mea. Nu întrebați, asta e altă poveste. Și mi-am făcut iar abonament la sală și n-am mai fost la fel de consecvent. Adică mă duceam la sală pentru că mă simțeam complexată că nu mai am buci. Adică eu mă uitam la pozele cu mine de cum arătam în trecut și în prezent nu mai arătam la fel de musculoasă și acum crizam că nu mai sunt la fel de musculoasă și că îmi doresc măcar să arăt cum arătam atunci. Dar eu atunci aveam impresia că sunt scândură, da? Din Ed Shady. Groaznic. Nu știu ce substanțe se învârteau în capul meu, dar nu era bine deloc. Și mă duceam la sală și deci eu nu pot să înțeleg ce s-a întâmplat, că nu mai puteam să mai am randament, nu mă puteam duce la sală constant. Nu mai mâncam, la mine mâncat oricum e ceva execrabil. Nu pot să mănânc, fetiță, nu pot. Și ca să nu mă simt vinovată, pentru că, venea să plâng, mă duceam la sală și pentru că era aglomerat și nu aveam timp să fac toate exercițiile, că nu aveam spațiu să le fac, pentru că aici unde mă duceam era o sală destul de mică și nu aveam spațiu de toate, nu puteam să fac orice, nu aveam antrenamentul bun, nu mai puteam să mai trag, efectiv mă crizam, mă enervam, făceam spumele mării, nu vrei să știți ce supărări aveam. Și mă duceam la sală așa, de sănătate. Dar în capul meu era așa de mare frustrarea că nu mai dau randament și că nu mai arăt capă timpuri, deci mă distrugea frustrarea asta. Și, Doamne, ce mă mai enervam când mă duceam în sală și nu găseam loc să-mi instalez hip thrust-ul. După aia începeam să fac alt exercițiu și voiam să mă apuc de hip thrust. Dacă mă apucam de hip thrust, pierdeam cel puțin o jumătate de oră ca să-l instalez, să fac exercițiu. Să-l dezinstalez, să pun la loc, că doar nu sunt neam prost. Pentru mine hip thrust-ul era singurul exercițiu care îl simțeam și eu în buci.
toate spumele mă apucau, toate spumele și veneam acasă plin de draci. Și am făcut sală din decembrie până în martie și apoi iar m-am lăsat și acum iar m-am reapucat. Am o săptămână de când mă duc chiar la sală și încerc să nu mai văd lucrurile în alb și negru, pentru că eu când mă duc la sală, setez, mamă, trag, fac, rup, nu mănânc aia, nu mănânc aia, trebuie să beau nu știu cât, adică pun prea multă presiune pe mine. Mă aștept să arăt, Doamne, gen sportiv de performanță. Deci în 3 luni eu ar trebui să am corpul de competiție. Eu așa e în capul meu. Deci ori mă apuc de sală și așa și devin ori mă mai apuc. Așa e în capul meu. Și nu e ok. Bubița, mulțumesc, Bubița. Și acum am reapucat de sală și încerc să găsesc un echilibru, să mă țin de sală și să mă însănătos, pentru că eu îmi doresc să fac chestia asta și să arăt bine și să mă simt eu bine cu mine și fizic și psihic și să nu mai trag ca o nebună, pentru că sunt convinsă că mi-am accidentat hernia în perioada când stăteam 3-4 ore în sală și ridicam greutății obscene. Pentru mine era obscene, da, vă rog frumos, 160 de kg pentru mine era o greutate, ok? Chiar mă simțeam foarte puternică. Și, Doamne, când mă gândesc că puneam 80 de kilograme pe presă și făceam pe un singur picior. Practic veneau 100 de kilograme pe un singur picior la presă. Și am încercat asta și eu nu pot să mai ridic nici măcar cu 20 pe presă și presa având cât? Nu știu cât, habar n-am. Eu când am realizat că nu mai am forță, ca și acum, m-am dat la sală și am realizat că nu pot să mai fac tracțiuni. Și fac tot posibilul să mă las sală constant, să mănânc. Eu nu mănânc, nu am poftă de mâncare și pe lângă faptul că nu am poftă, mielene din tot sufletul meu. Și nu mănânc carne, sunt vegetarian, nu mănânc carne. Multă lume mă ia că, vai, dar dacă nu mănânci carne, că n-ai cum, ce. Terminați-vă cu prostiile astea. Terminați-vă cu proteina, nu suport să aud că n-ai atinge proteina, nu e nicio diferență între proteina animală și proteina vegetală. Și moartea mea fă mâncatul. Nu mi-e foame și mi-e și lene. Și e combinația fatală. Să nu-ți fie foame și să mai fie și lehame să gătești. Nu-mi place să gătești, adică îmi place, dar cumva parcă nu-mi place în bucătăria asta pe care o am, știți? E și o bucătărie care nu-ți inspiră gătit. Nu mi inspiră gătit, nu mi inspiră dorința să fac ceva. Mi inspiră dorința să spăl vasele, să arate cât de cât să stau. Și să mănânc atâta, dar să fac eu fonfleuri, nu, Doamne, dar nici nu vreau să stau. Mă uit acum la bucătărie și nu. Și în prezent, suratelor, n-am ce informații de ultimă generație să vă dau, pentru că încerc să devin consecventă, să mănânc, să-mi formez un plan care să nu devină o corvoadă. Adică eu nu vreau să mă la sală, să ajung la un rezultat și apoi să mă... Adică vreau cumva să mă duc constant pentru tot restul vieții și să-mi facă plăcere. Oricum face plăcere să mă la sală, dar să nu mai frustrez, să mă duc, nu știu, cumva să nu mă mai muncesc acolo ca pe cal de curse, deci ziceam că sunt cal de curse, da? Și să fiu și eu, nu știu, să mă simt bine cu mine. Asta este singurul meu scop, Roineau, și Doamne știu să mă țin, pentru că am observat că 6 luni pe an mă duc, 6 luni pauză, 6 luni mă duc, nu e normal așa ceva. Când alea în care, 6 luni în care nu mă duc, eu stau letargică, mănânc toate prostiile și nu fac nimic. Deci nimic nu fac și nu e ok. Și așa sunt și în viața în mod normal. Știți? În alb și negru. Nu e ok. Fac terapie acum. Și acum, pe final, suratele mele, rugămintea mea cea mai mare este să-mi dați toate sfaturile, vă rog, în comentarii. Gen, nu știu, sfaturi legate de sală, de mese. Sunt vegetariană, nu mănânc carne, nu mănânc pește. Deci, nu mă interesa. Fără astea. Și gen, ce sfaturi aveți voi? Ce vă ajuta pe voi în procesul ăsta cu sala? Vreau să știu tot ce aveți. O să citesc pe toate. Mulțumesc! Yes, sunt o femeie de succes. Pe viitor, după ce mă acomodez cu sala, că momentan mi-e rușinică, că mă duc la o sală nouă și mi-e rușinică rău de tot, că sunt oameni noi și nici nu știu toate aparatele. Fac și eu la aparate și apoi mă văd așa tirez în sală să văd ce să mai fac, că nu știu pe unde sunt, nu știu cum să folosesc și mi-e și rușinică. Dacă mă pun prost pe aparat și să uite cineva. Deci cu toate că am câțiva ani de sală, nu mulți, dar cu toate că mă duc și am mai fost, încă mi-e rușinică. Da, încă mi-e rușinică, dar o să scap această rușinică și promit content de calitate și promit că o să vă arăt. Și dacă fac ceva greșit, vă rog să mă anunțați, să mă înțelegeți de mânecuță. Și acesta a fost episodul de astăzi. Vă sărut consensual și senzual și don't forget, like, share și subscribe.